Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Mi-a venit acum în minte un citat în timp ce vă povesteam despre variante și vă spun și vouă citatul: nu ai cerut niciodată prea mult, ci doar ai acceptat să primești mai puțin decât meritai. Probabil că pentru unele persoane acest citat înseamnă ceva și o să vă rog să vă gândiți fiecare dintre voi cam ce ar putea să reprezinte acest citat pentru voi. Pe lângă asta, vă mai spun că atât pentru varianta numărul 1 cât și pentru varianta numărul 2, cred că în perioada imediat următoare, adică poate chiar în ziua de azi când vedeți acest videoclip sau în zilele imediat următoare, veți avea de-a face cu o persoană, nu într-un sens negativ veți avea de-a face, ci mai degrabă într-un sens pozitiv, aș spune, vă veți întâlni cu o persoană cornută sau veți primi vești de la o persoană cornută, cum ar fi Berbec, Taur sau Capricorn. Da, așa cum am spus, este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, depinde de fiecare în parte. Bun. Dar haideți să începem cu prima variantă. Să vedem ce vrea să ne spună această primă variantă. După cum se vede, se pare că sunteți destul de îngândurați, supărați și așa mai departe, sau aveți o stare mai puțin plăcută, sau poate că sunteți o parte dintre voi care nu vă simțiți bine, da? Deci poate să fie orice de această natură. Dar aici posibil chiar să vă fi supărat o persoană cu inițiala P, J sau L, dar văd că avem și un F. Îmi pare o persoană mai tânără, nu îmi pare o persoană mai în vârstă, dar poate să fie și o persoană mai în vârstă, dar să gândească ca un copil, sau o persoană mai tânără, dar să fie mai matur. Da? Deci poate fi și o variantă și alta. Bun. Dar haideți să vedem ce vrea să ne mai spună această ceașcă de cafea. Se pare că aici, cred că pentru o parte dintre voi, bineînțeles, nu pentru toți, această supărare a venit în urma unei dorințe pe care voi v-ați făcut-o vis-a-vis legată de relația voastră, în sensul că v-ați gândit poate că ca partenerul să facă următorul pas și anume poate chiar o cerere în căsătorie, însă această cerere în căsătorie ori că a întârziat să apară, ori că nu a mai venit deloc și nici gând de a veni nu este. Pe lângă asta, și dacă cumva a făcut această cerere în căsătorie, este chiar să vă fi certat atât de rău încât să fi rupt logodna, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Bun. Văd într-adevăr aici că, da, v-ați gândit, clar, poate să deveniți mirese sau ați visat poate acest lucru. E ceva în care voi sunteți în rochie albă, dar în același timp destul de supărate. Poate că nu neapărat e nunta voastră, poate să fie și o altă nuntă care auziți că întârzie, da, să se facă sau se amână, da, ceva de această natură. Pe lângă asta, văd că încă există în inima voastră speranța că într-o bună zi veți ajunge în fața altarului cu persoana mult visată sau cu o altă persoană care să știe să vă iubească. În sensul, când am zis persoana mult visată, nu m-am referit neapărat la o persoană anume, ci mai degrabă la ce înseamnă pentru voi persoana perfectă, persoana preferată de voi și așa mai departe, ca și comportament, ca și emoție, ca și stare, da? Nu neapărat o anumită persoană din trecut sau din prezentul vostru. Aici mai văd anumite discuții legate de copii, în legătură cu copiii voștri.
nu văd să fie ceva rău în legătură cu copiii voștri, dar sunt niște discuții, nu știu, poate că ajung la urechile voastre niște bârfe, poate că cineva vă spune un cuvânt mai ne la locul lui, da? Poate să fie și o situație de acest gen. Ideea este că dacă sunteți persoane singure, indiferent că aveți copii, că nu aveți copii, cu toate că, din câte văd aici, aveți copii și unele, chiar aveți copii mici, nu vorbim de, sau poate că aveți nepoți și aveți grijă de acei nepoți. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că acei copii sunt destul de mici. Adică când zic destul de mici, înseamnă între 3 și 5 ani. Da? Nu sunt copii foarte mari. Da, dar pot fi și mai mici. De ce? Pentru că vă văd că îi țineți în brațe. Acești copii nu au venit întâmplător, ci au venit în urma unei iubiri cu o persoană dragă vouă, poate soțul vostru, poate fostul iubit, cine știe, nu se știe niciodată, dar ideea este că cumva pentru voi acest copil, indiferent cum a venit, este lumina ochilor voștri. Sau poate, așa cum am spus, este un nepot care vă poate aduce aminte de o anumită persoană prin comportament, prin gesturi, prin ce spune, da? Deci, sau poate că, cine știe, îi place să deseneze sau să cânte, da? Și voi vă aduceți aminte că unei anumite persoane i-a plăcut să deseneze, să cânte și așa mai departe. Dar, așa cum am spus, chiar dacă sunteți persoane singure, să știți că, din câte văd, speranța voastră de a vă căsători cu o persoană nu a murit, că se spune speranța moare ultima, dar moare. Uite că la voi încă nu a murit speranța și asta este bine, pentru că, într-adevăr, veți întâlni acea persoană la care poate ați visat întreaga viață. Nu întâmplătoare au fost aceste persoane care au intrat în viața voastră și au ieșit. Aici putem vorbi inclusiv despre persoane din zodia Leu, persoane cu inițiala L, persoane care poate s-au născut în luna 8-a, în ziua 8-a, în anul 1988, 98, nu știu, ceva de acest gen, da? E cu un 8. Dar voi știți mai bine, uite, avem o persoană cu inițiala H, da, care poate la un moment dat a făcut parte din viața voastră, poate a stat într-un oraș cu H, poate pe o stradă, nu știu, voi știți mai bine decât mine. Ideea este că cumva voi aveți, vă apasă ceva pe sufletul vostru, vă apasă ceva, cumva în acest moment voi aveți ca o problemă, să spunem, din care aveți impresia că nu veți mai ieși, că nu veți mai scăpa de grija respectivă și așa mai departe. E ceva care vă apasă destul de mult. Dar în același timp vă și obosește, vă și stoarce de energie. Ideea este că trebuie să aveți încredere că veți trece cu bine peste aceste obstacole care le aveți acum în calea voastră, pentru că îngerii voștri, ghizii voștri spirituali sunt de partea voastră și încearcă să alunge aceste griji, aceste poveri pe care voi le aveți în acest moment. Dar bineînțeles că nu este ușor. Pe lângă asta, văd că urmează să mai faceți niște drumuri scurte. Când mă refer la drumuri scurte, poate să fie în jurul orașului în care locuiți, poate să fie, nu știu, dintr-un cartier în altul, ceva de această natură, da? Deci nu este o distanță foarte mare, sau dacă sunt două orașe apropiate, probabil că mergeți în orașul vecin. Veți merge în orașul vecin și acolo, din câte văd aici, vă veți întâlni cu o femeie sau poate chiar cu mai multe femei, dar în sens de pozitivitate, în sensul că poate și dacă să mergeți la o instituție să rezolvați o anumită problemă, problema respectivă se rezolvă. De ce? Pentru că femeile respective vă vor ajuta. Dacă mergeți să vă întâlniți cu o prietenă, la fel, vă va ajuta. Cert este că aceste persoane, în mare majoritate, sunt persoane șatene și posibil chiar cu ochi căprui, mai ales printre aceste
persoane, din câte văd, pentru că e posibil să fie 2, 4, 6, 7 persoane, ceva de acest gen, dar pot fi și sau puteți face de mai multe ori drumul respectiv, da? Și în total tot de 7 persoane dați. Ideea este că una dintre aceste persoane este un pic mai sus, este un pic mai șefă, este un pic mai bine văzută și cumva persoana respectivă vă va ajuta atât de mult cât va putea. Nu văd să se dea la o parte. Văd aici că mai vin niște vești un pic mai negative din partea unui bărbat cu inițiala A sau inițiala S, sau este posibil să aveți de-a face cu o persoană din zodia Pești, zodia Gemeni, zodia Balanță. Această persoană nu neapărat că este o persoană răutăcioasă sau că este o persoană răuvoitoare în adevăratul sens al cuvântului, dar este posibil să fie genul de persoană un pic mai egoistă și atunci voi să aveți impresia că persoana respectivă este și o persoană răutăcioasă. Dar nu, a fi egoist e una, a fi răutăcios e cu totul și cu totul altceva. Poate să fie vorba inclusiv despre o persoană mai tăcută, care nu spune multe, dar cred că acționează în anumite momente, cumva vă ia prin surprindere. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și voi trece la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2. Pentru cei de la varianta numărul 2, văd că la voi veștile apar de la o zi la alta, poate chiar de la o oră la alta, printre care avem aici persoane cu inițiale K, K de la kilogram, da? C normal, I, L, da? Deci avem F, E, A, da? Deci avem destul de multe litere. Se pare că așteptați tot felul de vești sau poate că vă întâlniți cu toate aceste persoane și discutați și acolo, bineînțeles, aflați tot felul de noutăți. Ce este bine aici este faptul că aceste noutăți sunt cu bucurie, sunt noutăți care vă bine dispun. Poate să fie aici vorba chiar de o persoană din zodia Balanță care să vă spună ceva în legătură cu o persoană cu inițiala G sau S, dar nu neapărat că vin vești neapărat direct pentru voi, poate să fie și în legătură cu alte persoane, dar să vă bucurați de ceea ce auziți. Pe lângă asta văd că vă gândiți să porniți la un drum care vă face plăcere, chiar dacă este un drum mai lung, chiar dacă este un drum care nu știți dacă să-l faceți, să nu-l faceți în perioada imediat următoare. Eu zic că de făcut în maxim 5 puncte îl faceți. Ce înseamnă 5 puncte? Poate să fie 5 zile sau 5 săptămâni, dar clar, în maxim 5 săptămâni veți face drumul respectiv fără niciun dubiu. Este un drum la care plecați un pic îngândurați, dar veștile de la drumul respectiv sunt bune sau cine știe, poate că nu neapărat plecați voi, dar vine o persoană dragă vouă care se află în acest moment la distanță de voi. Eu zic aici că, așa cum am spus, cam în 5 săptămâni, ceva de această natură, această persoană care poate se află într-o altă țară vine la voi. Și de ce spun acest lucru? Pentru că văd cumva această persoană îndreptată spre voi, adică cumva mai mult drumul ăsta este spre voi decât voi spre cealaltă persoană. Și de ce spun că este la distanță? Pentru că aici este o distanță destul de considerabilă, în sensul că se poate face acest drum chiar cu avionul. Pe lângă asta văd că dacă aveți copii să știți că în următoarea perioadă vor avea succes, mai ales dacă dau examene sau vor să-și găsească un loc de muncă nou sau cine știe fiecare ce gânduri are, dar ideea este că este cu succes. Nu știu aici dacă pentru o parte dintre voi ce înseamnă aceste inițiale, inițiala S, inițiala T, inițiala P, inițiala D, M, zodia Pești,
Poate că cunoașteți o persoană din zodia Pești sau cu ascendent în zodia Pești cu această inițială. Da? Deci știți foarte bine că eu vă spun zodiile, dar zodiile pe care le spun poate să fie și zodia, dar poate să fie și ascendent, poate să fie și o planetă, dar în zodia persoanei, deci sunt mai multe posibilități. Ideea este că văd aici că stați de vorbă cu destul de multe persoane, poate încercați să organizați ceva sau să lucrați la un proiect împreună. Poate v-ați gândit să faceți o schimbare în casă și aveți nevoie poate de mai multe persoane ca să vă ajute. Ideea este că văd că alergați în următoarea perioadă destul de mult să rezolvați foarte multe probleme. Dacă sunteți zodie cornută, să știți că cineva aleargă după voi. Dacă cealaltă persoană este cornută, atunci voi alergați după persoana cornută. Da? Deci, în funcție de cine este persoana cornută. Poate să fie și o situație și alta, da? Să fugiți și voi după persoana cornută, dar dacă voi sunteți persoană cornută, să fugă alte persoane după voi. Să fugă după voi în sens de împăcare, în sens de a vrea să fie cu voi. Adică dacă v-ați distanțat un pic de o anumită persoană, să știți că această persoană va încerca să se reapropie de voi, va reveni în viața voastră. Eu, din câte văd aici, mai degrabă aș spune că voi sunteți persoana cornută și bărbatul aleargă după voi să vă prindă voi, chiar dacă fugiți de acest bărbat destul de mult, pentru că e posibil să vă fi supărat cu ceva, să știți că totuși se va apropia de voi și va încerca să purtați o discuție față în față. Însă voi nici nu vreți să auziți, nici nu vreți să ascultați, dar cred că până la urmă lucrurile dintre voi doi se vor rezolva. De ce spun că se vor rezolva? Pentru că văd că mai apoi stați amândoi cu o cupă de șampanie, poate, sau de vin în față și savurați momentul. Bun, nu neapărat, nu în toate cazurile vorbim acest lucru în sens de iubire, dar poate fi chiar și într-un sens de prietenie și de a lăsa războiul deoparte. Bun. Mai văd aici persoane care vin înspre voi în semn de prietenie, persoane care v-au supărat destul de mult, v-au deranjat. Aici poate să fie inclusiv vorba de colegi de serviciu, care poate au spus o vorbă neplăcută și v-a deranjat, iar acum vin să-și ceară poate scuze și să lucrați împreună la proiectul pe care trebuie să-l faceți, pentru că atunci când ești o echipă trebuie să lași supărările și deoparte și să mergi mai departe, pentru că nu pot fi o echipă dacă fiecare stă supărat la felul său. Da? Mai văd aici că o anumită persoană încearcă să scoată anumite vorbe de la voi, încearcă să spuneți anumite lucruri, voi vă abțineți destul de mult în a spune anumite lucruri, însă persoana respectivă parcă vă forțează. Hai spune, ceva de această natură, parcă trage așa cât poate de voi ca să spuneți anumite cuvinte, dar se pare că voi sunteți destul de inteligente, calculate, încât să nu spuneți cuvinte pe care mai apoi să le regretați. Sau cine știe, poate că voi știți un secret, persoana respectivă știe că voi știți secretul respectiv și atunci încearcă să scoată aceste lucruri de la voi pentru a merge mai apoi să bârfească mai departe, spunând că ați spus voi. Dacă voi știți să rămâneți în liniște, cum se spune, și să nu spuneți cuvintele respective, să nu spuneți secretele respective, atunci cumva viața voastră se va schimba în bine. De ce? Pentru că această persoană care v-a spus secretul respectiv este o persoană de încredere, poate să fie o persoană cu inițiala R și odată ce vede că poate să aibă încredere în voi, automat apelează la voi mai mult și mai des, dar în același timp cumva vă și ajută din alte puncte de vedere. Se pare că este o persoană care, să zicem, e mai bine poziționată
social, chiar dacă nu pare, și vă poate ajuta în anumite domenii. Și da, într-adevăr, această persoană vă va ajuta. Așa că aveți grijă doar ce spuneți, cui spuneți, când spuneți, pentru a nu fi folosit împotriva voastră, ci lucrurile respective să fie folosite în favoarea voastră. Da? În permanență vă văd într-o alergătură, într-o situație din asta că parcă toată lumea trage de voi, parcă sunteți angrenați în prea multe lucruri în același timp și nu puteți să mai faceți față. Este bine să luați un moment de respiro și să faceți lucrurile pas cu pas, pentru că altfel, așa cum am spus, veți ajunge la epuizare. Din altă ordine de idei, cele care vă doriți să ajungeți în fața altarului sau o anumită persoană să facă următorul pas, de făcut îl va face, dar îl va face într-o lună cu inițiala S, da? Adică septembrie. Nu cred că va face mai repede. Acum, e clar că depinde doar de voi dacă aveți sau nu aveți răbdare până atunci. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!